mulțumim și te lăudăm pentru jertfa adusă prin Domnul Hristos. Îți mulțumim, iar acum te rugăm să fii prezent în mijlocul nostru, să ne stăpânire ca închinători, vorbitori și ascultători. Amin. Să ne ajut să simțim prezența Ta, iar stăpânire toate sufletele care au nevoie de ascultarea mesajului. Amin. Binecuvântează-ne cu Duhul Sfânt, cu îndur de supunere și de primirea cuvântului, că și te-a rugat și îți mulțumim în numele Domnului Iisus. Amin. Amin. Vă salutăm cu pacea Domnului Iisus și vă spunem un bun venit în casa Domnului la ora potrivită pentru rugăciune. În numele Domnului Iisus deschidem serviciul divin cu cântarea numărul 151. 151. Dați-ne în mână Biblia cea sfântă. Lumina din Scriptura Sfântă,
Voi da citire cuvântului lui Dumnezeu din Cartea Genezii, capitolul 2, primele 3 versete. Astfel au fost sfârșite cerurile și pământul și toată uștirea lor. În ziua șaptea Dumnezeu și-a sfârșit lucrarea și pe care o făcuse și în ziua șaptea s-a odihnit de toată lucrarea lui pe care o făcuse. Dumnezeu a binecuvântat ziua șaptea, a sfințit-o pentru că în ziua aceasta s-a odihnit de toată lucrarea lui pe care o zidise și o făcuse. Ne rugăm împreună. Îți mulțumim, Părintele nostru, Sfânt din ceruri, pentru că ai făcut pe om și l-ai așezat în grădina Edenului și ai dat o zi deosebită, ziua șaptea, ca să se odihnească și să se închine ție. Și noi astăzi am venit înaintea ta, în această zi, pentru că dorim din toată inima ca să ne întâlnim cu tine prin Duhul tău cel Sfânt. Te invităm și cu această ocazie de început de Sabat Sfânt să fii prezent împreună cu noi. În mod special te rugăm să îți binecuvintezi cuvântul, să-ți binecuvintezi vorbitorul pe care l-ai pregătit pentru această seară și pentru acest sabat. Să ne ajuți, Părinte Sfânt, ca să împlinim cuvântul în viața noastră și să ne pregătim pentru întâlnirea cu Tine. Amin. Te lăudăm și Te preamărim prin Domnul Iisus Hristos, Domnul nostru. Amin. Amin. Vă spun tuturor un bun venit la început de Sabat Sfânt în Casa Domnului și fie ca Bunul Dumnezeu să binecuvinteze șederea noastră aici și să facă ca cuvântul din această seară să, și din întreg sabatul să fie o lumină pe cărarea vieții noastre și să ne ajute ca să acest cuvânt să ne călăuzească și să ne îndrepte pașii noștri și privirea noastră spre cerul care este pregătit. Este pregătit să vină să ne ducă acasă. Am bucuria ca în această seară să anunț că avem în mijlocul nostru pe fratele Aroiu Gheorghe. Dânsul este voluntar al serviciului umanitar pentru penitenciare. Este în zona noastră pentru că a fost invitat ca să fac o emisiune pentru penitenciarul, o emisiune TV pentru penitenciarul Târgu Mureș. Astăzi a fost la penitenciar și în acest sabat, cel puțin în seara asta și mâine la amiază va fi cu noi. Tânsul este de asemenea absolvent al Institutului Teologic Adventist, în anul 2015 a absolvit. Este căsătorit cu Oana Roiu, care este în mijlocul nostru. Vă spunem un bun venit și de asemenea fetiței dânșilor, Hadasa, care este o fetiță minunată, zglobie. Astăzi am avut ocazia să mă joc cu ea. Domnul să vă binecuvinteze și vă mulțumim că ați ales ca în sabatul acesta să fiți împreună cu noi. Frate Roiu, să ne vorbiți din cuvântul Domnului și Domnul să vă ajute ca să deschiți inimile să ne spuneți cât mai este până ce vine Domnul. Vă salut și eu în numele Domnului Iisus cu pacea Domnului și mă bucur pentru ocazia aceasta pe care Dumnezeu ne-o pune la dispoziție. Mai ales așa cum citea fratele, că Dumnezeu a binecuvântat ziua aceasta și binecuvântarea vine peste noi în fiecare săptămână. Acum, ideea este că noi trebuie să alegem acest lucru. Nu știu dacă vă place când auziți de penitenciar sau de pușcărie. Vă place? Vă place, nu vă place? Eu pot să vă spun că tot pământul seamănă cu un penitenciar. Nu știu dacă v-ați gândit vreodată. Știți cine e temnicierul? Care caută să
înșele, caută să prindă în prinsoarea lui, nu vom discuta despre el în ocazia aceasta și în sabatul acesta, ci ne vom concentra în mod deosebit asupra cuvintelor care stau scrise, așa cum am cântat, dați-ne mână Biblia cea sfântă, ce face Biblia? Ne călăuzește către orașul sfânt? Ce mai face? Ne protejează contra cui? Contra vrăjmașului care spune că e înverșunat. Nu știu, ați avut vrăjmași în viața asta? Cel puțin unul. Așa, ați avut? Dar ați avut unul înverșunat așa? Ce înseamnă înverșunat? Nu se lasă ăsta. Ăsta nu se lasă până nu-mi face rău, spune. Da. Cu câțiva ani în urmă, trei criminali închiși într-o cușcă de fier. Lucrurile sunt reale și adevărate. Nu am venit să vă vorbim din ale lui altul sau din alte surse. Trei criminali. Unul primise Biblia și asculta. Celălalt fusese creștin după Evanghelie și fusese condamnat 18 ani de pușcărie. Iar al treilea fusese frizer și ajunsese tot pentru crimă la pușcărie. Cel care se întorsese la Dumnezeu discuta cu creștinul după Evanghelie și căuta să-i predice adevărurile biblice. Creștinul după Evanghelie era cam tare la cerbice, să zic așa. Și acel adventistul, să zic, îi explica, îi spunea. Al treilea criminal, când a auzit că se vorbește despre cititul Bibliei, și-a propus, în timp ce cei doi mergeau 10 pași în cușca respectivă, dus 10 întors, discutând despre Dumnezeu, al treilea și-a propus să prindă informația. Și-a început să asculte. Mergea tiptil în spatele celor doi care discuta destul de aprins, dus întors, și primul care s-a întors la Dumnezeu, știți care a fost? Al treilea. Dar Domnul să fie lăudat, s-a pocăit și al doilea. Au primit Biblia și acum sunt împreună lucrători cu Dumnezeu. Al treilea nu făcuse decât 4 clase, citea pe silabe. De câte ori credeți că a citit Biblia până acum? La rând și toată, inclusiv numele de seminții. Dați o cifră așa. De câte ori credeți că a citit Biblia? În cât timp? Sunt 20 de ani de atunci. De peste 50 de ori. Iar când am fost într-un proiect misionar în Moldova, de unde este dumnealui, când a auzit că am ajuns acolo, m-a sunat și mi-a spus, zice, eu în biserică la mine reprezint ADRA, zice. Voi aduce încă 2-3 misionari și vom participa și noi la proiectul ăsta de construcția unei case a unui fost deținut. Și a fost prezent. Fiindcă și-a înțeles misiunea. Aș vrea să ne oprim în seara aceasta asupra câtorva texte biblice care joacă un rol foarte important în viața fiecărui om care vrea să-L urmeze pe Domnul Iisus Hristos. Și aș putea să vă întreb, știți care este prima fericire din cartea Apocalipsei? De unde știți treaba asta? Așa scrie. Aș citit acolo. Vedeți ce înseamnă să citești? Mai auzi vorbe, zice, ăsta e un om citit.
Și dacă auzi de unul că e citit în informatică, cu cât mai mult trebuie să fie omul lui Dumnezeu. Citit. Vreți să fiți citiți? Să se spună despre Dumnezeu că sunteți niște oameni citiți? Că oamenii, să știți că noi Iisus zice, spune că suntem o epistolă citită și văzută de oameni. Și oamenii văd, poate de multe ori mai mult decât vedem noi. Dar știți, ați spus unde scrie prima fericire? 1 cu 5. Cu 3. Ați văzut ce înseamnă să fim 2? Că de-aia Domnul a trimis câte 2. Știți? Unul știe Apocalipsa, celălalt știe trimiterea și cu ajutorul Domnului îl vom birui pe vrăjmașul care este înverșunat, care urlă și vrea să prindă. Dar vestea bună este că dacă omul va citi Apocalipsa 1 cu 3, da? Eu acum, fiindcă am Biblia la mine, vă verific. Când eram înainte, dacă vă întâlneați cu mine, vă verificam că am lucrat ca polițist la brigăzile antiteroriste. Poate să vă spun mai multe lucruri. Vă verificam din un alt punct de vedere. Acum vă verific pe dumneavoastră să vedem dacă ați avut dreptate. Aveți Biblie la dumneavoastră? Sau și ei să pune pe perete versetul imediat. Vă rog frumos, Bibliuța citită și mâncată, cu toate că e amară, pe mine mă pălmuiește și în ziua de astăzi Bibliuța când o citesc. Că mă găsesc ba nerăbdător, ba gata să mi se ducă dragostea dintâi, ba gata să uit cum am primit cuvântul, dar când o citesc, o deschid și e o binecuvântare și o înviorare pentru mine și știu și cred că și pentru dumneavoastră. Deci Apocalipsa 1 cu 3 spune ferice de cine citește și de cei ce ascultă cuvintele acestei prorocii și păzesc lucrurile scrise în ea, căci vremea este aproape. Deci fratele Iustin a zis că se spune cât va mai fi până la venirea Domnului Iisus. Venirea Domnului Iisus este foarte aproape, dragii mei. Și dacă ar veni Domnul Iisus acum, ce ar zice lui Gheorghiță? Ce mi-ar zice mie? Aș fi pregătit? S-ar spune în dreptul meu sau al dumneavoastră, veniți binecuvântați Tatălui meu, că sunteți niște oameni citiți și nu numai citiți, ci și ascultători. Fac o paranteză, un colaborator de-al meu de lucrare misionară, când îl sun, spune, da, Gicuță, te ascult. Și după ce îi spun, nu numai că n-ascultă, ci mai e și împotrivitor. Deci nu e vorba de ascultare de asta doar așa. Stăm și ascultăm. Este vorba de un citit și aplicat în viața de zi cu zi. Vreți să fiți fericiți? Sunteți fericiți? Vă spun că eu, cu ajutorul Domnului, sunt înaintea Lui, sunt mai fericit ca toți dintre dumneavoastră. N-am venit să mă laud aici înaintea dumneavoastră, dar vă spun în numele Domnului Iisus. Și sper că veți fi prezenți cel puțin și mâine dimineață, ca să vedeți în ce constă fericirea asta. Dacă vrem să fim fericiți, este bine să citim. Ce să citim? Biblia, cuvântul Domnului. Care numai dacă am meditat în seara asta la cântare, că uneori nu ne convine așa de vorbitor, nu ne convine de nu știu cine, aproape că uităm mesajul care s-a transmis. Dar numai cântarea, dacă ne gândim la ea, câte lucruri poate face cuvântul dacă îl citești și începi să-l asculți. Aș vrea să mai citesc un verset care spune așa. Iudeii aceștia, sau dacă îl parafrazăm, spune așa, adventiștii aceștia de ziua șaptea aveau o inimă mai aleasă decât cei din Tesalonic. Au primit cuvântul cu toată râvna și cercetau ca să vadă dacă ce li se spune este așa. Unde scrie textul acesta? Faptele Apostolilor, capitolul
și verset. L-ați găsit? Dacă l-a găsit cineva, cu 17 cu 11. Deci ce spune aici? Că puteți să vă ridicați și de respect pentru Domnul să citiți, dacă ați găsit. Iudeii aceștia aveau o inimă mai aleasă de cei din Tesalonic. Au primit cuvântul cu toată lumea și cercetau scripturile în fiecare zi ca să vadă dacă ce li se spunea. Amin. Suntem la capitolul citit. Ferice de cine citește Biblia și cum o citeau iudeii aceștia care spunea aveau o inimă mai aleasă. Cum? Cercetau cu toată râvna când? În fiecare zi. Și se pune întrebarea în seara aceasta și pentru mine, personal. Mai citesc în fiecare zi? Cum mai citiți? Și puteți să mă întrebați și dumneavoastră pe mine. Că dacă vin să vă întreb pe dumneavoastră dacă citiți și eu nu citesc, ce sunt? O aramă, zang, zang, zang și... sau chimbal. Se pune întrebarea cercetătoare pentru noi, personal în seara asta. Mai citim în fiecare zi? Răspundeți-vă și vedeți fiecare dintre noi unde ne află. Deci ferice de cine citește în fiecare zi. Am amintit despre numele de seminții. Acum, dacă n-ați răspuns așa, să zice, băi frate, eu citesc zilnic. Am amintit de numele de seminții și să pune întrebarea, le mai citiți și pe acestea? Mi-aduc aminte, am fost tot așa invitat la o biserică și după mai multe prezentări, a venit fratele pastor acolo și spune, uite, avem un caz în care o familie s-a enervat, s-a supărat și nu mai vine la biserică. Aveți și dumneavoastră cazuri de-astea aici? N-aveți. Cum? Fiți atent acum că dumneavoastră și eu suntem înaintea Domnului acum. Și dacă ziceți că suntem calmi, și suntem calmi, Domnul să fie lăudat. Dar dacă doar ziceți că suntem calmi și nu suntem, de aceea aș vrea în numele Domnului Iisus să ne gândim că suntem înaintea Domnului. Și noi când am recunoscut, am deschis portița Duhului lui Dumnezeu și a îngerilor sfinți să vină să lucreze în noi și voința și înfăptuirea ca să plecăm la cer, cum se spune. Și fratele pastor acolo îmi spunea, s-au supărat, s-au enervat, frații, nu mai vin. Nu vreți să veniți să faceți o vizită, zice. Și dimineața aceea m-am trezit, am făcut altarul de dimineață, am citit Biblia la rând, am citit la lecțiune ce aveam și când m-am dus în vizită acolo, nu înainte să mă rog și să cer prezența Domnului și înțelepciune, ca să pot să fac față situației, vreau să spun că dacă stăteam acolo să insist pe fiecare problemă care o avea atât soțul cât și soția, cred că aș fi făcut un dosar atât de gros. Dar în ciuda la toate aceste lucruri am întrebat, nu vă supărați, v-ați enervat, v-ați supărat, v-ați agitați, dar vreau să vă întreb, la biserică nu mai veniți, dar Biblia o mai citiți? Și sora repede zice, să mai citesc și numele de seminții, că mă enervează de nu mai pot, zice.
Vă întreb, ce atitudine aveți când citiți numele de seminții? Îl lau pe Dumnezeu că atunci când m-a întrebat, Dumnezeu mi-a dat înțelepciune și lumină, nu-mi făcusem un plan cu ce să răspund și ce să fac. Dar m-am pus în mâna Domnului. Și i-am răspuns în felul următor. Dacă vă enervează numele de seminții, lăsați Biblia puțin deoparte, puneți-vă pe genunchi și pocăiți-vă de nervi. Nu știu de câte ori v-ați rugat, Doamne, iartă-mă că sunt așa de nervos, așa de agitat, mai sunt și căpos. Te rog să lucrezi pentru mine, acum sunt pe masa de operație, fă-m un transplant de toată firea asta rea. Și nu știu dacă ați mai și plâns pentru treaba asta. Și după aceea, recomandarea sorei, citiți din nou de unde ați rămas. Și dacă vedeți că iară vă enervează numele de seminții, mai puneți-vă pe genunchi de 70 de ori câte 7 și până la urmă Dumnezeu va lucra. Te vei trezi ridicat de acolo pocăit de nervi, nu te mai supără copilul, nu te mai supără frații la școala de sabat, nu te mai supără ce știu eu ce motive vei mai avea în minte să te supere, că dacă săraca au enervat numai numele alea de seminții, că le citea aici, păi vă dați seama când se întâlnea cu numele la biserică în carne și oase? Exploda. S-a supărat și a plecat. Și zic, acum am făcut lucrarea și eu am o vorbă, vă voi da pe mâna Domnului acum. Să vă prelucreze Domnul. Că să știți că sunt situații în care omul vrea să facă și lucrarea Domnului. Dar el nu-și face lucrarea lui până la limita care a stabilit-o Domnul. Și am zis, uite, acum să ne rugăm. Și ne-am rugat, am plecat și minunea s-a produs. Sora a scăpat de nervi, l-a molițit și pe soț și a venit înapoi la biserică. Vreau să vă mai întreb despre un nume, Yehudi, ați auzit de el? Nu e în seminții ăsta, în numele de seminții. Ați auzit de Yehudi în Biblie? Ați auzit? Ați auzit, dar ați uitat. A fost și pe la școala de sabat despre numele acesta. Și nu uitați că am pornit cu subiectul cititului. Să fim niște oameni citiți. Dacă nu vă grăbiți să-mi dați un răspuns, că dacă spuneați n-am auzit sau nu mai știm, porneam mai repede, dar așa am mai așteptat în partea dumneavoastră. Ați auzit de el? Yehudi. Yehudi este judecător. E altă persoană. Unii mai au tablete și intră repede acolo, bagă cuvântul și îl găsește. Acum să văd dacă îl mai găsesc eu. Cineva mi-a pus întrebarea, băi frate, ferice de cine citește în fiecare zi, dar cât? Cât? Cât credeți că trebuie să citim într-o zi așa, după părerea dumneavoastră? Ce părere aveți dumneavoastră din punctul ăsta de vedere? Cât trebuie să citim într-o zi? Cât citiți? Dumneavoastră, nu vreau să întreb nici personal așa, că nu vreau să vă pun într-o situație delicată sau poate dacă vă întreb, poate citiți mai mult decât mine. Care cât e de flământ? Da. Două pagini în fiecare zi, spune fratea. Termin Biblia.
Deci, vedeți, fiți atenți, o socoteală înțeleaptă. Dacă împarți paginile Bibliei la 365 de ani, de zile, scuzați-mă, citești cam două pagini și ceva, două foi. Și într-un an o citești pe toată. Nu m-am înțeles cu fratele, nici nu știa ce predic, dar asta era ideea care vreau să o susțin și eu în seara aceasta. Și cu ajutorul Domnului eu și practic. De când m-a întâlnit Domnul cu cuvântul Său. Ieremia 36 cu 23. Vă rog și vă apreciez că aveți Biblie la dumneavoastră și se aude deja că le consultați. Domnul să fie lăudat. După ce Ehud a citit 3 sau 4 foi, împăratul a tăiat cartea cu briceagul logofătului și a aruncat-o în jeraticul de cărbun unde a fost arsă de tot. Ați trecut peste versetul ăsta de multe ori, eu sunt sigur. Sunt sigur că aș citi versetul ăsta. Acum poate chiar vi s-a aprins un beculeț. Așa să zic, băi, ăsta l-am mai citit și știam. Și poate de multe ori am trecut, cum am trecut și eu, peste el și m-am gândit, când citești un verset de genul ăsta, ce îți sare prima dată în ochi? A tăiat ăsta cartea și a ars-o în foc, frate. Da. Și eu de multe ori am rămas uimit. Numai, vedeți, natura noastră umană, ce vede prima dată? Băi, frate, rău, ars cartea, ar tăiat-o și cu briceagul, numai că nu vezi cât i-a citit Ehudi. 3-4 foi. Ceva de genul cum au spus fratele și cum a amintit și fratele. Ei, după 3 sau 4 foi, împăratul ăsta a înțeles că ori trebuie să se pocăiască, ori nu. Alegerea i-a aparținut, ocazia a avut-o. Și lăudăm pe Dumnezeu că noi avem încă ocazia aceasta. Iar ca și un mic rezumat, să zic așa, ferice de cine citește. Cum citeau iudeii din Berea? În fiecare zi. Cât i s-a citit împăratului? 3-4 foi. După un calcul matematic care îl amintea fratele, dacă împărțim la 365, ne dă cam așa. 3-4 foi. Să citești. Și într-un an vei citi odată Biblia. Care, așa cum am amintit, va fi o lumină. Ne va călăuzi la orașul sfânt și peste toate ne protejează contra tuturor minciunilor și ereziilor care de multe ori abundă și le auzi și le vezi fără să vrei. Domnul să ne dea puterea aceasta de care avem nevoie și să știți că atunci când citim un cuvânt din Biblie, dacă vă enervează, vă rog frumos să aveți atitudinea soarei care a primit sfatul. Știți care au fost cei mai de folos oameni în lucrarea lui Dumnezeu? Și dacă v-ați gândit de exemplu de Pavel, de ce l-a folosit Dumnezeu atât de mult pe Pavel? V-ați gândit vreodată? Pavel, când s-a întâlnit cu Domnul Iisus, ce a spus? Doamne, ce vrei să fac? Dispoziția lui de a face ce spune Domnul Iisus. În seara aceasta Domnul ne cheamă să citim. Să citim cuvântul Său. Și atunci când apar lucruri care
nu sunt în armonie cu cuvântul său, singura soluție este pocăința. Domnul să ne ajute la aceasta și să fie cu noi toți. Amin. Amin. Nu vreau să înlungez vorbirea până seara. Că așa cum este generală situația, spune că vineri seara oamenii sunt mai obosiți. Sunteți obosiți? Da. Da. Vreau să mai spun, deci până la cât e aici? Sau trebuia să terminăm? Până la fix? Nu prea mai spune. Cum? Fără 10. Deci în 10 minute eu cu ajutorul Domnului închei. Sabatul acesta o să avem ocazia să vedeți ce s-a întâmplat cu mine, nu cu altcineva. Atunci când n-am vrut să citesc Biblia și ce s-a întâmplat atunci când am vrut să citesc. M-am născut într-o familie de ortodoxi în județul Prahova. Ne făceam ritualurile foarte bine. Mama avea un altar de seară. Vreau să spun și nu o spun că n-am ce spune. Mama când era ortodoxă își făcea altarul de seară mai bine decât găsesc unele familii adventiste la ora actuală. Altarul de seară consta în rugăciunea Tatăl nostru și câteva cruci mari la sfârșit făcute. Și a repetat mama rugăciunea Tatăl nostru până când eu am învățat-o pe de rost. Apoi la biserică mergeam după cum era rânduit. Aveam o viață așa destul de dublă, să zic așa. Am fost educat, în primul rând, cel mai bine de televizor, să zic așa. Am văzut câteva filme, mai multe scenarii, care m-au educat foarte bine să am două fețe. Dar erau, știți, nu știu dacă ați văzut voi, imagine care prezintă două fețe, dar când te uiți la ea, nu știi ce să spui. Deci eu jucam foarte bine, din punctul ăsta de vedere. Și când am ajuns la vârsta adolescenței, am intrat în niște anturaje, am început să-mi risipez bani în jocuri de noroc, jocuri mecanice, să zic așa, și electronice, și nu după mult timp am început să-mi fac rost de bani prin fel și fel de metode ilegale. Iar când am ajuns în clasa 12-a, a venit mama foarte hotărâtă, zice, te fac polițist, mamă. Zice că e ministru de interne. Era hotărâtă. Mama e hotărâtă. Lau pe Dumnezeu că atunci când i-am dat o Biblie să o citească și a citit-o odată, a scos icoanele din casă, le-a dat afară, a aruncat pastilele pe gârlă imediat că a văzut că Domnul Iisus vindecă și lăuda să fie Dumnezeu că a vindecat-o. Și nu puține au fost ocaziile în care ea a fost și este hotărâtă. Iar când m-am eliberat eu din robia păcatului, să zic așa, și ea s-a botezat. Lăudăm pe Dumnezeu pentru lucrul acesta. Și zic, mă, dacă vrea mama să facă polițist, hai. Și am ajuns polițist. Eram în 96, în București, la sala polivalentă, alerga un frate, să zic așa, cu o Biblie în spatele meu, eu goneam, plecasem de acolo că terminasem activitatea și goneam către o sală de jocuri mecanice, să-mi fac norma. Și auzeam în spatele meu, șeful, șeful, stați un pic, stați un pic. Și știți că, în general, șefii ăștia, poate nu sunt toți, așteaptă să capete ceva. Și când am văzut că mi se întinde să mi se dea ceva, zic, cine știe ce mi-o da? Zice, șef, uite, vă dau un Noul Testament, citiți-l că e bine, zice. După ani de zile mi-am dat seama că era același îndemn care l-am citit în Apocalipsa. Dacă vrei să fii fericit, nu te mai uiți la jocuri. Nu te mai uiți la prostile lumii. Ferice de tine că va citi. Și spunea șeful și citește că e bine. Am luat cartea în buzunar și m-am dus tot la jocuri. Numai că într-o seară când mi-am făcut rugăciunea Tatăl nostru, zic, ia să vedem oamenii ăștia în călțuriile astea. Au rugăciunea Tatăl nostru?
Și am făcut și eu ca iudei, am verificat. A fost o mare bucurie, dar acolo m-am oprit. N-am mai citit că ferice de cine nu citește, n-am mai citit cele 10 porunci că ar fi bine să nu minți, că ar fi bine să nu furi. Am dus Noul Testament acasă, bunica mea venea de la biserica ortodoxă și spunea: ia maică și citește că e bine. Citea mamaie din Evanghelie. Și zic: mamaie, citesc că doi fi bătrân. Nu citesc acum. Mi-aranjasem să mă transfer la Valea Doftani, șef de post. Am lucrat după aceea un an în Ploiești. Și ajunsesem într-o situație, dacă vă întâlnesc cu mine pe drum, vă dădeam amendă, vă luam și bani. Așa de rău ajunsesem. Când am citit Biblia, de la început la sfârșit, și am găsit că nu vă înșelați, că ce semănați, aceea se cerați. Eram într-o continuă aranjament. Și mă vizitează șeful de post, șeful de poliție de la Inspectoratul Județean de Poliție Prahova, și ai repede că te transferăm la Valea Doftane, șef de post. Bucurie mare. Și m-au transferat la parchetul militar, m-a băgat într-o anchetă de 4 ore, mă reclamase cineva și mi-a dat 8 ani de detenție. Aproape că la urgență. Cu circunstanțe agravante, că tu care te pusese să veghezi asupra legii, tu ai încălcat legea. Vreau să ne gândim și să aplicăm și la noi. Dacă noi suntem poporul favorizat care ne-a dat Domnul legea și profeții, cum am cântat, nu se cade să ne portăm ca niște oameni liberi? Vreau să vă spun și cu asta să închei, mă apropii de fără 10. Mă rugam mai mult ca oricând. Mă băgase în uniformă de polițist pentru toți deținuții și hoții și jnapanii. Și mă vizitează mama și îmi spune să te uiți bine acolo în pachetul care ți l-am adus, că ți-am adus o carte să o citești, că e bine. Era aceeași Noul Testament care l-am dus acasă. Aș vrea să vă încurajez în numele Domnului Iisus. Și să-mi spun și mie în seara aceasta: ferice de cine citește, că e bine. Venirea Domnului Iisus Hristos este foarte aproape și Domnul ne va binecuvânta și ne va pregăti pentru aceasta. El ne pune la dispoziție tot ce avem nevoie. Dacă cu câțiva ani de zile eram într-un penitenciar uitat de lume și abandonat, mi-am pus nădejdea în Domnul, am citit, Domnul să fie lăudat că m-a ajutat să mă pocăiesc. Și așa cum spunea și fratele, îl lăudăm pe Dumnezeu că am terminat Institutul Teologic Adventist. Anul acesta, cu ajutorul Domnului, terminăm și asistența socială și mergem până ajungem cu ajutorul Domnului în cer. Domnul ne-a pus la dispoziție tot ce am avut nevoie și, cu o singură paranteză, o să spun, aveam un coleg care fusese la facultățile astea cu mine, nu la institut, la Jilava și la Caragiale fusese, și mă întreba: aroiule, ne mai ia și pe noi cineva? Zic: stai liniștit că Domnul spune, uite, în fiecare an eu citesc în Biblie, că nu e bine să fie aroiul singur. Am să-i dau un ajutor potrivit. Eu m-am ținut de lucrare și am vizitat la 500 de kilometri un deținut, că m-a rugat să-i fac o vizită, l-am vizitat, iar la biserică, la dumnealui, era soția acolo, detașată într-un proiect misionar, nu ieșea niciun proiect. Numai că a ieșit un proiect la care nici nu visa aia vreodată. I-a dat Dumnezeu un soț minunat. Da. Îl lăudăm pe Dumnezeu, dar vă spun, poate o să avem timp și pentru cei tineri. Făceam, eu sunt detașat aici, nu știu ce să fac. Zic, tu citești, uite, avem Biblie de citit. Și a vorbit Dumnezeu exact ce a avut nevoie de făcut.
Am citit și citim cu ajutorul Domnului, în ciuda la câte sunt. Domnul să fie cu noi. Vă doresc în continuare un sabat binecuvântat. Vă așteptăm și la celelalte servicii divine. Și dacă puteți să veniți și cu alți invitați, chiar dacă aveți vreunul care a făcut pușcărie. Că dacă noi ne ocupăm de cititul Bibliei, Domnul ne va da înțelepciune să o folosim, nu cum a folosit-o Solomon, după maimuțe și păuni, citeam zilele astea, ci după suflete din acestea, care rătăcesc, iar dacă noi le prezentăm cum trebuie, îi vom vedea oameni pocăiți. Domnul să fie cu noi, să ne dea un duc de citire, de cercetare, zilnic, și să putem să fim de folos în lucrarea Domnului și să fim salvați. Amin. Mulțumim Domnului pentru cuvântul din seara aceasta. Vă invit să închidem serviciul divin cu imnul 238. Te iubești pe Domnul. Și Sfânt care locuiește în ceruri, în numele Domnului Iisus îți aducem mulțumirile noastre ca recunoștință că ai fost cu noi, Doamne, și în această seară. Îți mulțumim, Doamne, de sfaturile și îndemnurile pe care le-ai dat prin Duhul Sfânt. Te rugăm, Doamne, lasă ca Duhul Sfânt în orice moment din viața noastră să ne îndemne pentru a cerceta cuvântul Tău și a trăi după voia Ta. Îți mulțumim că ne porți de grijă și ne dai hrană la timp potrivit, Doamne, întotdeauna în locul de închinare. Ajută-ne să Te recunoștem pe Tine întotdeauna ca Tatăl nostru și Dumnezeul nostru. Amin. Rămâi pacea și binecuvântarea noastră și în această noapte și știm, Doamne, că este voia Ta și pentru mâine să fii cu noi. Amin. Te-am rugat în numele scump al Domnului Iisus, a Ta voie să se facă și în numele Tău să fie slăvit, Doamne, azi și în ziua veșniciei. Amin. Amin.